La noi în societate avem persoane care încearcă să ne controleze, persoane care nu ne respectă limitele sau granițele, persoane care iau mai mult decât dau de la noi, persoane care au întotdeauna dreptate, persoane care nu sunt oneste, care nu sunt sinceri, care nu au sau nu-și asumă o anumită responsabilitate în viață sau într-o acțiune față de noi. Acest tip de persoane sunt în jurul nostru și uneori trăim în aceste relații toxice împreună cu ei fără să vrem și simțim uneori nevoia să scăpăm. Ca să învățăm să scăpăm, vă dau și la mine pe site, aveți buton de căutare aici și aici, puteți să abonați la canalul de YouTube sau direct pe site la blogul meu sau puteți să intrați pe noul meu site pe terapeutbucurești.ro, unde este mai clar ceea ce fac și lucrurile care lucrez. Până atunci, să-i dăm drumul. Dragii mei prieteni, vă dau astăzi 5 moduri ca să ieșiți din relațiile toxice. Aceste relații toxice, din nefericire, produc asupra noastră un anume efect de lene, neîncredere, irresponsabilitate, teamă, anxietate, uneori depresie și generează multe tipuri de frică. Trăind printre aceste persoane, preluăm fără să vrem și fără să știm multe dintre atitudinile lor și încercăm în timp să dăm seama de unde le avem. Ei bine, le avem de la ele pentru că noi suntem animale care copiază într-un mod automat mecanismele altor animale. Ca să încercăm să devenim oameni, e nevoie să luăm responsabilitate proprie, discernământ propriu, alegere proprie, propriul arbitru și să ne distanțăm de ceea ce vedem că e toxic în jur, de ceea ce nu este bine în jur. Așa cum, de exemplu, unele emisiuni TV ne bagă mai multă frică în cap decât cunoaștere sau unii oameni ne bagă mai multă irresponsabilitate decât curaj înăuntru nostru, atunci începem să alegem, să discernăm, să filtrăm ca mălaiul când faci mămăligă și să vezi cu ce rămâi ca să îmbunătățești mâncarea vieții tale. Din acest motiv încerc să-ți ajute relațiile și să te fac să cutreieri viața plin de oameni care îți fac ție bine și te ajută în ceea ce îți propui să faci. 1. Evită să fii judecat de oamenii toxici. Dacă vezi că cineva începe să discute ceva despre tine sau dacă auzi ceva bârfe sau dacă simți că anumite persoane te vorbesc pe la spate, e bine, caută să nu mai stai printre ei sau să oprești dacă reușești acea bârfă și să controlezi tu discuția dacă vezi că discuția are o tentă negativă sau una care nu prinde bine situației. Trebuie să fii vigilent, e nevoie să fii atent, încât să nu lași judecățile să te îmbrace, să te învăluie ca o mantie care vine asupra ta din partea altor oameni și pe care, prin repetiție, o vei crede. 2. Vorbește, pentru că ei sunt un pic dificili, acești oameni, vorbește cu ei în spațiu public, ca să nu apuci să ajungi la certuri sau la disfuncții într-un cadru intim, acasă sau într-un mediu de câteva persoane. Da? Dacă îi scoți sau cauți să vorbești în spațiu public, ei se vor responsabiliza mai mult pe propria lor persoană și își vor măsura mai bine atitudinea. De asta inițiază tu, ca atunci când ai, poate și negocieri uneori poți duce sau poate anumite despărțiri sau ceea ce vrei să intenționezi în viață care îți va prinde ție bine în viitor, e bine să folosești spațiile publice pentru că sunt un soi de responsabilitate mai mare asupra relației voastre cât și a persoanei care știi că este un pic mai dificilă. 3. Evită argumentele față de aceștia. Vei vedea că ei au tot timpul critică, au judecat asupra ta, au păreri, opinii, lucruri spuse, uneori aruncate despre ce cred ei că faci, nu despre ceea ce știu ei că faci. Știu ei despre tine că faci. De asta, atunci când îți vine să te argumentezi față de am făcut, n-am făcut bine, puteam, nu puteam, credeam, nu credeam, știu, nu știu, e bine să te oprești.
pentru că vei intra într-un cerc vicios al discuției și vei ieși greu de acolo. Exemplele clare sunt cele mai multe în relații în care îți vine să argumentezi orice ce știi, orice ce poți, orice ce cunoști față de persoana care ești aproape. Ei bine, argumentele vorbite încep să fie iluzie pentru că te despart de argumentele fizice, de fapte, de practica vieții tale. Ei bine, cu toții știm că atunci când dovedești prin fapte sau argumentezi prin fapte este mult mai trainic, mai constant, mai viu, mai real decât atunci când te argumentezi prin cuvinte față de ceea ce știi, poți sau ai păreri despre. 4. Ei bine, cu relațiile toxice creează mai întâi distanța și după separarea completă. Pentru că îți vei organiza mai ușor relația toxică încât să nu fie brusc nici pentru ea. E posibil să te cauți după aia pe social media, e posibil să-ți scrie, să te deranjeze la locul de muncă și vei primi destul de multe, te va faulta des. Ca să nu ajungi la fault, mai întâi creează separarea asta sau distanța și după separarea și vei vedea cum omul începe să-și piardă dorul sau dragostea sau iubirea sau afecțiunea sau această dorință de a fi în preajma ta într-una sau dorința de a te controla, de a fi tu responsabilitatea lui. Ei bine, prin crearea distanței vei căpăta un pic de control asupra vieții tale și vei vedea că acea persoană își va potoli lucrurile pe care ți le spune într-un sens negativ sau dacă te amenință, dacă te judecă, își va potoli aceste amenințări dacă mai întâi creezi distanță. Și 5. Ca să eviți cu succes sau să ieși cu succes din relațiile toxice, e nevoie să tratezi pe acești oameni cu calm și cu decizie rațională. Din acest motiv, e ușor să nu te implici emoțional când vezi că acești oameni tot te faultează emoțional. E util să-ți folosești intelectul, mintea și să creezi acea distanță, să eviți argumentele, să vorbești cât se poate de onest, curat, sincer, apropiat dacă poți, să-i spui omului direct ceea ce ai de spus și deciziile tale să fie cât se poate de raționale, pentru că ele te vor duce pe drumul de a te ușura pe tine în viață de aceste relații toxice. Dacă vrei să te duci un pic mai sus, să fii un pic mai șmecher, caută să vorbești privindu-i în ochi pe acești oameni și având putere în glas și putere în suflet și putere în minte să le spui despre ei, cât și despre relație, cât și despre tine, realitatea. Nu o spune ca și cum îi ameninți sau le spui ca și cum să le generezi frică, ci le spui ca și cum le vrei binele și le spui ca și cum în continuare vrei să îmbunătățești relația cu ei, chiar dacă tu te vei despărți complet și pentru totdeauna de acest om. Dragii mei, aveți aceste 5 moduri în care puteți ieși din relațiile toxice. Încă o dată vă aduc aminte, aici aveți 2 moduri ca să căutați după cuvinte cheie tot ce vreți dumneavoastră în site. La mine, posturi de blog, puteți să vă abonați aici și pe canalul de YouTube aici, încât să primiți ultimele notificări în materie de cunoaștere umană și de dezvoltare a tot ce suntem noi ca oameni. Pe terapeutbucurești.ro, pe antrenorulminții.ro, pe alexandrupleșa.ro puteți să găsiți ultimele trenduri în materie de om și dezvoltarea omului în toate capacitățile sale cele mai frumoase. Să vă fie de bine!